Salutare tuturor, eu sunt Costi și bine v-am regăsit, fraților, la un nou episod din streamul ăsta de CSGO Competitive Simulator, de data asta și de Alex și eu, normal. Let's go short. Și avem skin-uri noi, am băgat 5 euro mai devreme. One mid. Help me, one mid. Sunt 2 pe mid, mi se pare. Da, sunt 2 pe mid. Uite, am pe amândoi, oricum. Din unul cervă de burtă, din unul cervă de pasă. Hai. Unde-i bomba? La 1. Bă, lung. Da, mă, l-am văzut și noi, rampă. Am dat în al meu, bă. Bă, ajutor, cum e glanțe? Don't panic. Dă-mi eu kill-uri, mă. Auzi pe ăsta Rex, lol, ce tare e. Ultimul e short. Last. Ia să ne uităm ăla. O, l-are Star Trek Glock 18 water elemental, bă. Manelele e viața mea. Manelele e viața la Femei. la Rena. Hai să facem unde ăsta, amic. Uite, Maria, am Hey, și... Jude, don't comment, da? I go B-man. Go long. I go pizza. Vii cu mine B? Nu. Cu mine bei. Bă, mă duc B singur, mă? Da. Yes. Costi mi-ai dat 22. Știu, ți-am dat direct în cap. Dar armură, nu? Da. Zbe ăștia. Că da, noi știm. Stai. Stai să încarc, Macu. Ara, 2. O. Mai am Vezi că e aici, jos. Bă, ce pana mea? De ce te duci singur? Vreau să vin pe spate, mă. Hai, Mario, hai inside. Hai, Mario. Stai că dau eu flash aici. Vezi că e unul acolo. În city. Da. Info. Aici e city, mă. Și unde-i bomba, unde plantezi bomba ce? Side. One short, very low HP. Ce vrei loc, cât ai dat? Foarte mult i-am dat. Nice. Ai văzut ce o le-am dat lui ăla? Nice, man. Bă, ce-mi plac skin-urile astea noi. Dar ce ți-ai luat? Glocul și ce mi-a luat? Mi-am luat mai multe, Mario. Mi-am luat și un M4 nou. Adică știi că din site-ul ăla nu mai merge scos. Bă, facem un rush pe lung, frumos, ca băieți. Eu tot ușor merg. Rush short, mamen. Mamen. Azi trebuia să-mi fac baie, trebuia. Păi eu să-mi fac mai încolo. Short, bă! Eu după meciul ăsta îmi fac baie, Mario. Și după mai joc, pe aia mai joc din OCS. Adică vreau până la vară să intru Gol Nova, știi? A, dar intri mă până la vară. Normal, cred că ajung și poate și Gol Nova 2. Oh! Mamă, să... Și mi-a furat la kill-ul. Plen de bomb. Ok. E patronez! Hyper-Beast! Puta, câte skin-uri au ăștia, bă! Da, are Don't rush. Ce că e beu ăla. Ba nu City, mă! Nice! Bă, tu înțelegi City? Sau... BC. Am bomba, hai, unde mergi? Dacă eu o să fac și o Let's go baie. B, let's go B. Intri tu și apoi mai ești cam un com. Rush B? Yeah, my friend, rush B. My friend, the steam, man. La Dudu Steam, man! You are my friend, man. Curriculum vitae. Ai dau flash, bă! Am văzut. Bă, alea ai flash-ul ăla. Nu, că n-am dat eu flash-ul ăla. E, nu. Nu, că eu nu văd. Doi la flash. Ce las? Ia să faci la stația asta. Pana mea! Mare fian, la. Hai, da și voi rotate. Știți ce ăla, nu? Rotate. What are you from, man? Bă! Păi zic că dăm rotate! Păi zic că dăm rotate! Alex. Rotate, v-ați dus, te-ai dus tu, pe urmă a venit la spatele tău la vreo 5 metri. Eram și eu, ați murit voi doi. Păi da, dacă dăm rotate înseamnă că dăm toți, nu unul singur. Eram în spatele vostru, ați murit voi doi, m-am retras. Păi da, trebuie să mai jos pe mine, că mi-a dat Să mor și eu. Bă, Costi, am uitat să zic lui David că jucam pe Dash 2.
Dar el era oricum GN3 și după aia devenea din ce în ce mai greu. GN4. GN4, da. Și devenea din ce în ce mai greu. Bă, da, 64. Bă, mi-a furat kill. Two short, 120 HP. Nu știu. 2 short, nu. Adică băi. Hai. Behind. Lead short, go B, drop in fast. Help me! You are my friend, man. Bă, am 19, help me, man. I know, Hai bro, venit I mai know. știi. Adu this team. Cum ar fi fost să mor? Watch my profile, man. Watch my profile, mă, man. Întreabă, do you I speak think English de good, baltă? From? În România. From Romanian, man. Să mănâncă sarmale. Te rugăm aici. You have nice chicks at Romania, bro. What? Ia tradu Alex. Da, da, good woman, good woman. Saghi pula, Să stuge măta, mă. sora, Sora. Sora mătii. Ce a zis ăla, mă? Sora pula. Pula. Man, suc pula, saghi pula. you are my friend. You are my friend to love you. Yes, Man. man, I love you, man. Man, sei, sunt prost. Man, Man, sei. I suck your dick, man. Suck it, suck it. Man, man. Man, sei, sunt prost. Sunt prost. Du-te, dracu, că ești. Man, what are you from, man? Tu. Grace. Great? What? What? Grecia, mă! Grace, Grace. Ah, Grecia, sau bă! Ce-i ăsta aici, mă? Ce, te face prost, ce să zică. Opa. Bă, dar mări, tu cum? You have cancer? Hai să... Bă, dar le au ăștia puteți. One shot. Care e așa de bun. Mă, short doar bunelul. Bă! Am dat all Mario! O. Prin Alex. Bă, Sau prin ăsta, portocaliu. Plant the bomb! Plantează-mă bomba! Nu tu, mă, bomba! Tu ai bomba, băule! Bă, vezi că-i fală. Where is last? De bomba, dar eu aveam, short. Short. La short. Bă, dar unde planta bomba? Man, Taci mă cu menul tău. Eu sunt atent. you are my friend. Dar știi, Mario, noi ne batem aici și ăsta vorbește cu ăla. Man, you are... Cum zice, mă, dacă are prieten? Tu ai prietenă. Girlfriend, man. Bă, și tu ești a noua, bă. Eu, da, frate. Hey, give me this bomb, retard. Give me. Retard. Am să-i zici nu mă, da, mă. To be, go be, please. Pentru de frații mei? Man. Shut up. Go, be! Man, sunt retard. Man, sunt retard cu diplomă semnată. Hai, mă, intrați. If Man. we win the round, if we win the round, I will say it. Ok, my friend. Bă, de unde a apărut ăla? Am să intrăm toți. Bă, i-a dat grenadă. Perfectă. Băi, City! City. Go! Go B! Mai plantează. Dă-te, mă, Alex! Taci, mă. Taci, mă, că eu mor pe ea din City, eu. Unde? Dă-te, mă, pula mea! Dă-te! Bă! Mă, fie întreg că ăla ne omoră pe toți, Mario. Nu ne omoară. Oleu, se Cine MVP! a? Taci că ești pe ultimul loc. Sunt pe primul loc? Ești pe ultimul loc. Scuze. Mai aud ce-o în gură. Rush A, my friend.
Bine, știu cum stă cine pe... A, da. Asta e, am zis. Știu cum ascultă. Costi, cât timp îți să-ți faci duș? Nu știu, depinde. Depinde cu cine o fac. Oh, Vino, frate, să fac cu tine. Nu. Spăla o. Mă vrei? Bă, mi-a luat ăla kill-ul, bă. Ăla mi-a dat cu grenada în cap. Băi, lasă, l-am mort eu pe ăla din site. Go away. I stay back. Unul... Stai, nu stai, tu nu i-am stai. dat 66, one short boost. A fost. Eu țin spatele. Eu țin short-ul, mamen. Amen. A ieșit, i-am dat cap. Bine, Ăsta copil, vinta a la cap. Tot Costea la TVP. Man, ăsta-i sucula. Suck pula. No, man, sucula. Suck pula. Yeah, bă, Bă, și eu încă filmez. Bă, filmezi, nu? Da. Direct report, gata. Say malacas. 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 I love malacas. Băi, poate... 3B, go away, 3B. Trebuie, gata. Hai, rândul, nu? Aia ar merge. Păi am intrat pe lung. Mă rău. Ești bun. Eu te văd... Stai că tu nu ești... Hai, intră, Alexe. Hai, Mario. Intrați. Eu nu site cumva. Hai, opa, Alex, kill. One City. Mă, dacă îl iau pe unul cu grenada asta... Nu. Mă frește. E, măcar am luat asist cu grenada aia. Mamă! Take my AVP, please. Unde e? E... Oh, mi-a luat ăsta. Blue, draw me AWP next round, please. Thanks. Last short. Nice. Costă că eu în 10 minute am terminat duș. Draw me, please, purple. AK. Am căscut purple, sunt eu. Thanks. Dar puteați de ușor, bă. Știu eu. Câștigăm? Vezi? Băcat. Da, necai. Ultimul loc. Bă, am 65 ani. Fratel, Băi, yes. Da, frate. nice AK skin, bro. Nice AK skin. Thanks, my friend. Hai, ți-ale oricum. Mario, e cineva? Bă, short. Mamă! Ce-am ce m-am speriat de decoiul ăsta. Care faci, mă, blocul ăla, măr? Eu, frate. Da, deci m-a așteptat la cineva. Ajută-mă! Ajută-mă! Pana mea! Da. Eu intram în site și tu ce că ajută-mă. Am văzut pe ăla cum vene. I love you, man. Băi, și m-am întors prea târziu. I go long. One more, my man. Poți, bă, poți. I watch doors. You watch a bomb. Last short. Costi e my friend, Ok. man. Costi, mai. Short. E short? E low? E la short. Nu știu. Cum văd dacă e low? Nu poți. Da, ce bine ar fi. Da, e low. It's low, man. It's 69. I-am dat. De unde știi tu? Dai, să și eu așa. Chiar că era low. Nice. Bă, nu i-a dat nimeni. Adaug ori steaua? Ei, Bă, e meci, bă. da, acum i-a și tu? Da? Da, Dinamo cu nu știu cine. Purple drop me, please. Steaua Costă și Dinamo. un AVP, te rog. Are eu bani, frate, dar nu-ți dau. Voiam AVP. Vrei AVP-ul? Nu, lasă mai prea. Nu, îți dau AVP-ul meu, dacă. Bă, dar voi vă duceți Bine, bine, hai. dar nu spuneți, fratele meu. Am înțeles. Ce are? Eu știu la ortare? Ai loc la orta. O faci. I love you. Alex, hai cu mine. Unde, lăutar? Bă, șu! Help me la ortana! Sunt. Sunt foarte low HP, dacă îmi dau o grenadă am murit.
Câte ai? Am 14. Dacă o dă... Bă, hai, bă. Pe eu n-avem cu... unul. Da, frate. Da, tot n-ai la tine. Ce pe aici? Ce scor bună. Hai long. Let's go long. Ce mă, ce bă, gestul aici? Mario, Da, te-au enervat ăștia? da. Tu ești amândună. Cine te-a enervat, frate, ia zi? Yo, uite de tu ce amândună, Alex. Ei, ia uite. Și, de ce s-audio ăsta? Bă, ușor. Ei, Hai, Eu hai. dau flash, bă. Go, hai mă că am intrat. nu, că a dat flash. Da, știi, l-a shilvat. Nu numai că l-a dat. Ah, 32 mai am. I hate, da, stai. Bă! Te-a luat, Mare te-a luat și... colaterală cine toată la... Long doors. Că behind you, bă. Adică te-a luat pe tine și ți-a... Deci, m-a luat pe mine și ți-a dat stick-up? Nu, adică da. Adică ne-am luat pe amândoi dintr-un glonț. Da, mă, adică pe mie mi-a dat mare... Va da Așa? colaterală. Va da colaterală. Bă, am făcut măcar vreun kill pe ăsta, Bă. dracu ăsta. Unde merge, mă, retard? Let's go short. Let's go short, mame. Ia gata, Hai, Mario. go. Iar Da, mai da, stat da. pe mid. M-a luat tunnel. Eu am intrat. Bă, dar ce bine joc, măi, ce ăsta să mai piciorul. One Unde-i short, Costi? one short. Vezi că e acolo, la cutii sus. Uite-l. Cine ai tras? Unde eu? Nu știu. Bă, Alex, e sus, în site, în site. Bă, Bă, dar să te apuc să mă apuci. am vrut să trag acolo frumos să fac un... De ăla. Da, na. Retard, văzut. go big. Retard, Go go. big, my friend. Man, sei, sunt retardat. E retardat, eu sunt. Bă! Man, sei, sunt prost cu diplomă. Nu-l pune Man. cuvinte lungi. Sunt prost. Sei, sunt prost. No, man, no say, man. No, you are my friend, man. Ok. Oia. Nu e. Nu, adică noi luăm frunda. E mult că e de taser. Nu. Nici n-are timp. Ce prost s-a dus pe el. În fine, că na, tot murea, da. Păi. Da, dar nu se punea kill dacă îl lua... Dacă îl lua. Da, da, poate l-am orat și scotea FP-ul de la ei. Man, sei, De oricum murea. man, sei, am puță. Unde mergem? Este tot. Cu ce nu ai avea? A, n-ai bani. Bă, Alex, du și mie APP. Cum dau atât? Da, lasă, nu mai vreau. Drop. Îți dădeam, frate. Unde mergem, bă? Bă, dar voi nu ziceți deloc, frate. Hai, intrați și voi pe lung. Hai, go, dracu! Nu, nu mai intrați, nu mai intrați. Am intrat ce? Gata, hai că am dat flash-ul. Bă, pe Oh. e foc jos. A Gata, fost. acum. Am suflat eu. Flash, bam! Vezi că e AVP, sit. Ăsta, stai. Bă, o să-mi bag piciorul cum am tras. One side low HP. Mario, dă-i o grenadă. Vezi că sunt și... Side, man, side. Bomb inside. Am încercat să-i dau la mă mare și de-aia. Uite-l. Nu, e în dreapta, acolo unde stau la cutii. În dreapta. Nu, Ah. acolo, așa. Ia uite prostul ăsta să uite la el și așa. Du-te și AVP-ul. Bă, deci You are da. good, man. You are good. Mamă, ce kill-uri am făcut eu acum să mă piciorul. Draw me AVP, please. Bă, Alex, dă și mie stai. drop, dă și mie drop. Unde ești? Uite mai aici lângă tine. Rifle. Vai naked. Mersi. Cine mai vrea? Mamă. 3, Ia uite, 2, 1 doi. și... Ia uite, e ăștia. Bă, unul tot a nimerit unul, go B. Hai mare backup, știu că au trecut doar 2. Bă, Martin. Ce flash am dat, sunt bun. bă, unul are gigan. Da. Vezi, mă, i-am dat ăl. Oho. Vin pe uși. Ăsta Bă, spate, min. Pe care spate? pe mid. care. Ce, că eu plantez bomba. Bă, m-au luat, mid. Vine la ortanal?
One minute. Cred că da. Adică aici, tunel. Da, mă, dar știu care e Lower Tunnel. Dacă nu mi se pare că sunt ce uși. Opa, Uite, ia da, uite. Lower Tunnel. Bine, bine. Hai că oricum e Stai ultima că- rând. Bă, așa, bravo, mă. Deci nu am timp Asta pentru... înseamnă să jucăm. Nice, nice. Bă, sincer, Alex joacă mult mai bine decât Sebi care are 100 de ore în CS. Nu, Sunt mult că joc mai bine ca el. nu Seeker, Sebi. Bă, să știi. Sebastian... Nu, deci Alex face kill-uri măcar. Ăla... Aș juca pe unul Call of Duty și Far Cry. Eu n-am jucat ca Far Cry. Far Call Cry. of Duty. Fac cry. Mă duc pe... Fac cry, Mario. Fac cry. Fac cry, Mario. Bă, nu mai faceți bloc, în nația voastră. Hai pe aici, pe mama lor. Flash. Da, sunt... Short, short, short. Mario, hai ajutor. Am dat flash Cu, la cu, bă. Stai. ultimul glonț, Mario. Hai, păi, hai, haideți, păi. Uite unul aici. Că a tras mai în tine, Mario, cred. Bomb short. Așa, lăsați-mă să iau bloc. You are good, man. You are dick Unde is e? short. Your dick is very, very good, man. Adică l-ai testat? I like it, man. Vino pa mene. Yes, man, yes, man. Bă, duceți-vă mă, City. Care City? Nu, că la... Ăla se masturbează. Lasă-mă că vine mine. Făceam și eu aici o tare. Ce ascult? Obțineam și eu. Mai văzut, Mario? Să zicem că da. Da, eu te iubesc de mor. Save was it. Bă! I go... Luați o armă de pe Oh. jos. Five play B. Take... My weapon, merci. My weapon. Weapon. N-am luat-o. Mă după A. Bă, băi, v-ați duc B. Am vrut să-mi iau grenadii. I think it's B. Nice, my... What the fuck? Bă, prin smoke eu la potoți! Ce faci? La stunner. Bă, deci ăsta i-a luat... Nice. Mario, deci ăla cu XM-ul a luat 2 prin smoke perfect. Ce pana mergi acolo? Nu te auzi. Lol. Nu mă aud? Nu mă auziți, mă? Acum te auzi. Acum te auzi. Uite că pe microfonul de la OBS mă foarte tare. I go B. Eu are bine. Știi, tu când vorbești pe joc, te aud foarte încet pe Skype. Bă, nu mai face bloc. S-a blocat CS-ul, da? S-a blocat CS-ul. Ai dat flash. Și am stau cu de. Double flash. Bă, stai aici, nu tragi într-o jur. Oh, nu m-a luat ăla. Deci tu ești aici cu mine? Da, tu nu mă vezi. Intrăm? Nu, tu nu mă vezi, mă. Vrei să dau taser? Dar nu cred că e nimic, că n-au nimic. Cred că vine nimic. Taci. Ah, bomba e la Ortaner, haide mă. Knife, knife. Nu, bă, nu. Dați Knife. GG! Lataților, vă tai! Mă pupați în curbă! Întâi geameați în cur cu mămăligă! Rank 3. Bă, deci abia am făcut acum un comp rank up. Am făcut level 15 și apoi fac și level 16. Am luat o armă! My man, you are sucking bitch. Mamă, și-au fost jene 3! Cine? Ăștia Sunt adversarii! mortul, că i-am bătut pe ăștia. V-a cărat tot meciul? De pe ultimul loc, da. Hai că au jucat și ei. 16 la 2. Așa e frumos. Bă, mie mi să fac acum aduși. Și mie. Fac mai încolo. Bine, hai stai. David. Vreau să Intră dau în cu frații comp. mei. Da, cu frații mei. Cei mai șmecheri. Mamă, gata, arma stau bag la pariuri. Cred că îmi fac și mai încolo, deci sau nu mai fac. Nu, că nici nu-ți transpira sau ceva. Vreau să beau cu frații mei. Da. Bă, uite să închis filmarea. Da, deci mă freser, cam asta a fost și episodul nostru. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Costi, el a fost Alex și Mario. Salut, Și până bă. data viitoare, bye Să vă bye. pup pe toți, bă, fanii mei.